De toată lumea. Iertați-mă că nu mi-am făcut videoclipuri de câtva timp, dar vreau să zic ceva. Eu o să-mi șterg Roblox-ul pentru că nu mai am spațiu ca să-mi instalez altceva și așa. Când m-am uitat pe YouTube, adică la videoclipurile mele, am văzut cum am făcut câteva cu Minecraft și așa m-am gândit și eu să mă joc Minecraft. Că m-am plictisit de Roblox, oricum am Roblox pe tabletă și pe celălalt telefon. Stai, nu. Stai. Și da. Și eu nu mai vreau, deci eu vreau cu Minecraft. Și ce Minecraft să mi instalez ăla cute. Cute. Kawaii ăsta. Adică nu arată rău, doar că nu. Pe bune. Eu nu. Și da. Dar nu găsesc Minecraft-ul ăla fain. Am și uitat cum domnule se numește. Discord. Ce asta? Anyways. O să instalez pe ăsta pentru că arată chiar foarte cute. De apropo, și nu am instalat jocul ăsta pe tabletă. Deci o să trebuie să-l instalez. Broșii ăsta. Bine, eu știu că da, seamănă cu câine și mi-am și una cu pisicuță. Pot să o vă arăt, doar că nu știu ce să zic, că trebuie să-mi sting telefonul după aia să-l aprind înapoi, dar nu știu dacă după aia mai merge să mai filmez. Că cred că după aia îmi șterge filmarea. Deci nu pot, dar o să fac o poză și o să vă arăt. Văd eu cum fac. Ok, și hai să mă pun și eu un pat frumos, elegant. Așa că, da. Vai de mine, dar ce-i în patul ăsta? Ce asta? Chipsuri. Ce am făcut eu. Wow. Anyways. Ok, se instalează. Și dacă îmi dă un avatar de la de băiat, îmi fac eu altul de fată sau poate o să mi-l dea pe ăla cute, ăla alb. Știți voi care, că l-ați văzut pe canalul meu de YouTube de când eram eu mică, din 2021 și 2022. Da, vedeți că atunci am fost mică și din greșeală am făcut două la fel. Adică din greșeală cum să vă explic. Adică din greșeală am pus două videoclipuri care sunt la fel. Două cu Minecraft. Că m-am încurcat. Și nu știam, eu nu știam cum, doamne, se face. Unde trebuie să apăs? Aici. Și așa am apăsat din greșeală de două ori și da. Ce asta? Loading ăsta. Loading. Cum se citește pe engleză? Loading. Egal. Și așa o să fac o poveste, dacă doriți. Vreau pe multiplayer, doar că nu prea-mi prieten. Kawaii Japanese, Kawaii scurt, oh my god. Nu știu ce este survival, adică că este și ceva pe televizor cu survival. Dacă știți survival, altfel, da.
Eu doar o să vă zic că eu țin cu albastru. Voi cu cine țineți? Roșu sau albastru? Eu țin cu albastru pentru că albastru e așa mai... Nu știu cum să zic. Deci asta înseamnă survival. Uite cum arăt. Cum arăt. Știu jocul ăsta, nu cred. Știu jocul ăsta. Așa cred. Dar nu-mi place asta. Poate arăta el așa, Fandor. Cam așa arăt eu, dar nu-mi place jocul ăsta. Arată fain, doar că mie nu-mi place. Asta e chestia. Uite, mi s-a instalat și ăsta. Nu. Oh my god, chiar vreau să fac asta acum, doar că nu o să fac acum pentru că acum fac un live și voi după aia trebuie să așteptați până fac eu ăla. Deci așa mai bine nu. Așa. Ce asta? Mamă, dar ce fain. Că mi-mi place asta cu norișor. Asta e chiar foarte cute. Îmi place și asta. Și asta. Altele nu-mi plac. Wow. Ce fain. Avmeau! Oh my god, ce faci, fată? What? Ok, se instalează, oh my god. Dar eu sper că ăsta e jocul ăla care m-am jucat eu când eram mică. Că câteodată le mai schimbă poza la joc. Și după aia nu mai știu cu care e. Din câte știu eu, avea o poză cu pisicuț. Dar acum cred că i-au schimbat poza și arată pe poza aia cu pisicuță și au pus-o la un alt joc și... nu știu cum să vă zic. Hai să așteptăm până se instalează ăsta, ce să mai zic. Și dacă nu se aude bine, vă implor eu să mă iertați pentru că vorbesc un pic mai încet. Și vă promit eu când o să când o să am vreo 15 ani o să-mi fac un alt canal de YouTube și o să fac unul mai fain și mai amuzant. Dar când eram mică chiar eram foarte amuzantă, cum să zic. Stai, ce asta? Stai, bă, că asta e altceva. Asta, oh my god, bro. Trebuie să dezinstalez. Dar din păcate asta costă cu bani. Și eu nu vreau. Nu cred, mai știu jocul ăsta de când eram eu mică.
Ok, unde e jocul meu? Pink, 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 pink. On Netflix. La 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 la. Poate fi ăsta. A, da, și apropo, asta e o altă pisicuță. Uite o pisicuță, haideți să vă arăt care. Nu e asta. E asta. Ok, dar asta chiar arată chiar foarte cute. Și mie nu-mi place. Oh, Blackpink ăsta. Cine știe Blackpink? Dacă vă știți Blackpink, să știți că mie îmi place la nebunie. Blackpink Wallpapers 2023. Oh, 2024. Să-mi fac o parună. He. Ok. Atunci o să revin eu. Ok?